Cu toții posedăm acest atribut numit atenție. Personal consider că este o superputere, căci unde ne concentrăm atenția, acolo se va duce energia noastră și ceva se va crea în urma acestei acțiuni. Cu privire la un aspect interior, fiecare dintre noi experimentează termenul de daydreaming, un fenomen care se definește prin derularea continuă a unor filme sau imagini mentale în perioada de veche. Aici nu includem imaginația activă. Asta ne împiedică să trăim în prezent și să fim imersați în totalitate doar în acest moment. Din păcate ne putem identifica cu ceea ce vedem, fie că ne transpunem în anumite evenimente din trecut unde încă suntem ancorați de emoții neprocesate și reprimate, fie că ne proiectăm în viitor și creăm evenimente fictive care ne aduc anxietate sau diverse stări. Acest fenomen ne face pur și simplu să fim niște spectatori blocați în propriul teatru mental. Spectatori care se uită în continuu la filmele derulate în propriile minți. Toate aceste imagini, filme, gânduri intrusive sunt iluzii. Și iluzia reprezintă ceea ce nu este real. Este ceva total fictiv. Însă dacă permitem acestor iluzii să se repete la nesfârșit, vor prinde rădăcini în mințile și mai apoi în sufletele noastre și le vom considera reale. Cu privire la un aspect exterior, trăim într-o lume în care totul încearcă să ne acapareze atenția. Rețele sociale, reclame și marketing excesiv la orice produs, știri de regulă negative și așa mai departe. Toate exploatează mecanismele dopaminergice ale creierului nostru și fiecare like, notificare sau scroll infinit sunt proiectate de echipe de ingineri cu scopul de a ne acapara atenția, căci la finalul zilei aceasta este adevărata monedă a zilelor noastre. Însă la fel ca și la aspectul interior, tot noi permitem ca atenția noastră să ofere energie acestor distrageri. Spun permitem pentru că noi suntem managerii și responsabilii propriei noastre minți și ne lăsăm atenția să ofere energie atât iluziilor interne cât și distragerilor din lumea externă. Problema în ambele cazuri este că atenția noastră pare a fi adormită. Fie că alergăm după un gând pentru o anumită perioadă ca apoi să ne trezim dintr-o transă realizând că facem altceva, sau că ne-am condiționat ca niște șoricei să luăm telefonul din 5 în 5 minute pentru puțină dopamină, în ambele cazuri suntem inconștienți, cu atenția adormită. O unealtă pe care o putem folosi pentru a recăpăta controlul asupra atenției noastre este meditația. Pe scurt, meditația este antrenarea conștiinței sau atenției noastre pentru a percepe mai mult decât percepe în momentul de față. Personal folosesc această unealtă de ani de zile și pot spune că efectele și beneficiile ei sunt pe cât se poate de reale. Practic am observat că petreceam mult timp urmărind aceste iluzii într-un mod inconștient și în același timp mă lăsam distras de diferite surse externe, tot într-un mod inconștient. Ce a făcut meditația a fost să-mi antreneze atenția în așa fel încât să reduc timpul pe care îl petreceam urmărind aceste iluzii sau să mă las pierdut în lumea externă și să am o atenție mai ageră și mai trezită. În timp, chiar dacă aceste iluzii sau distrageri externe continuă să apară, atenția reușește să le depisteze rapid și nu le mai oferă energie. Este practic un mușchi care poate fi antrenat. Aceasta este o unealtă pe care o putem folosi în fiecare clip a vieții noastre. Adică putem să facem fiecare moment să fie unul meditativ. Fie că spălăm vasele, fie că vorbim cu un prieten, că muncim, că mergem la sală, orice. Trebuie doar să ne concentrăm atenția în fiecare clipă, în tot ceea ce facem și să ne imersăm complet în prezent. Poate părea dificil, dar prin exercițiu și repetiție chiar ne putem recăpăta controlul asupra celei mai puternice atribuții pe care o avem.